ea cununa din suflet, cu fața plină de zâmbet, nașul. Bună seara! Am nevoie de doamna Natalia și domnul Pavel Oprea, familia Oprea. Noi suntem. Eu mă numesc Paula, sunt de la Surprize la Oșata, Bologna și niște persoane dragi sufletului dumneavoastră au solicitat pentru noi, fiind astăzi o zi importantă pentru dumneavoastră, 12 ani de căsătorie, stat să vă fie alături cu gândul prin noi. Dacă ne dați voi să vă dăm micile cadouri pentru doamna Natalia și așa. Și mai avem Pentru Pavel floare și niște băuturi pentru dumneavoastră să savurați. Și dacă îmi dați voie să spun și o felicitare, Da, vă permitem. după așa să vă dați seama din partea cui poți fi. Scumpii noștri nași, noi, fiii voștri, Ana și Vasile, Mihai și Marina, vă dorim o viață lungă și plină de bucurii, să fiți mereu așa iubitori și sănătoși, plini de viață și mereu primitori, să aveți doar bucurii din partea copiilor și calea vieții împreună să vă fie lungă și ușoară. Voi pentru noi sunteți exemplu de urmat, vă iubim, vă respectăm și vă mulțumim că sunteți mereu alături de noi și că ați acceptat să ne fiți părinți spirituali. Și noi ne alăturăm cu sincere felicitări, să aveți un drum în viață ușor, plin de surprize plăcute, emoții pozitive și finii să vă aducă bucurii. Aveți vreo mulțumire să dispuneți? Mulțumim frumos și noi pe deșteptării din nu ne-am așteptat la așa surpriză și multă sănătate lor și la toată lumea. Prin intermediul dumneavoastră vrem să vă spunem și lui Fina Marina că astăzi pentru dânsa este o sărbătoare mare, sărbătorește vârsta ei, ziua de naștere. Le mulțumim și dorim să fim cât mai în curând împreună. Le mulțumim din suflet. La mulți ani și Ana Marina. Și mulți ani și lui Finu Vasea, că a fost acum recent. La mulți ani! Sănătate. Cine mereu vă va spune cu blândețe vorbe bune, nașul.